Ia uite-l, măi! Ia uite-l pe Moș Crăciun! Moș Crăciun! Uite, Moș! E cadouri! A fost și la ceilalți vecini? Lăsați-o să stea acolo. Tată, lasă-i să audă la Moș Crăciun. Bună ziua, moșule! Hai, Moș Crăciun, ia cuplete albe. Alexia! Cine aduce daruri multe, ca fetițe și băieți, Moș Crăciun, Moș Crăciun, din bătrân se povestește că ăsta se greșit. Moș Crăciun la neam sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Poezie știe cineva? E mai greu. Cine poate să spună și mie Zi poezie? poezia la Sărbare. Carina, zi poezia. Poezie, hai, Carina prima, poezie. Zi. Carina prima, hai. Zi. Da, cine spune prima poezie, Primește să primească un cadou. Ia zi, mă, cine zice primul? Tu, Ianis. Hai, Iani, spune poezia care ai zis-o acolo. Hai! Hai, la mine. Zi, mă, măi. Eu acum. Dar vină aici la moșă ca să zic. Te duci la moș în brațe? Hai, du-te. Moș, Hai, zi-o. eu acum. Ia zi, mai. Hai, bă. Zi poezie, eu acum. E prea cadou, mă. Miau, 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 miau. Dar, Mai tare ca el. eu tot mai mult. Alexia, las pantalonii la mici, ai E motivă ea, mă. Scandal greșesc. Ce primești? Doina, trage și tu pantaloni. Hai să felicite lui Carina. Hai să vedem ce primește Cine mă ajută și pe mine? Carina, că a zis o poezie. Alexia, cântă Moș Crăciun la moșul ăla. Poftim să crești mă. Hai, Iani, acum Ani. Ia-o și pe Alexia, hai să duce la moșul și cântă Moș Crăciun. Care? Care? Asta e lui Carina. A zis poezia. Zice mami. Hai, acum Ale. Să ascultăm și poezie. Andrei aici la mamaia, Andrei la mamaia. Mâinile jos, ascultăm poezie. Hai, du-te la mamaia. Ianis, hai, spune și tu poezie. Hai, zi mamaia, poezia. După le desface, stai să ascultăm poezia acolo. Hai. Pe față și ție sănătoasă. Ce primește ea? Cine mă ajută? Ăsta este pentru Iani. Cine mă ajută? Aici, moșulecule. Oh, Doamne. Ce mai ai? Carina, să ascultăm și după aia desface. Ianis, Ce? Stai să te ajute. Ianis, hai, ne lăsăm aici și ne desfacem după, să ascultăm și spune moș. Ia la moșul, fiindcă ai spus poezia frumoasă. Oh, ce de cadou! Hai să spun la Hai la moș, tare. Stai aici, hai, uite aici. Cu crede galbe, azi
Mai mare cadou decât ea. Oh, tati, cât am mai cadou. Ale, mai ai unul. Bravo! Mai ai unul să vină să ducem la moșu, să vină tataia Ion. Hai, Ion, să pune poezie la moș. Hai în pane la moș, tatai. Ce poezie? În sudele era așa, ce-i mai? Tataie, dar zi-ne o poezie, tataie, zi-ne o poezie. Multe. Să zică și mama aia Biblia bună. O poezie, da. Pura rata din el se jură că nu mai bună și la mine. Pura rata nu mai bună. Hai lăsat după plan. Mai vii și la noi. Și acum să zică și Dan o poezie. Dan, o poezie. Hai, menașule, zi o poezie. O poezie. Iată vină să o fac. Până vreo multe aia și până la ce e cu Mircea? Noi bună pace. Bravo, moșule. Nu mai nimic. Mai plecăm pentru că mai Nu mai am. Mă duc să iau sacul, mă duc să mă duc. te mai duci la scapi, moșule, nu? Mai se abține. Moșule, spune să fie cu mine, că la noi nu e dacă nu spune. Sunteți copii? Luați-l pe moș. Carina, Alexia, pleacă. Hai, luați-l la revedere, da? Pa, zi pa, moșule. Hai, toți. Așa. Bravo. Pa, moșule. Aici. Pleacă moșul. Uitați-vă pe Diana. Mai vii și la anul, Iani. E moșul, mai vii și la anul. Du-te, tati, și tu să-l vezi pe moșul pe geam. Hai sus, acum. Ia cum pleacă moșul. Pleacă moșul și la ceilalți copii. Da? Pleacă și la ceilalți copii. Tu mai surprins, da? Cine? Tu, Ricardo. Ce pleacă? Ea mi să cam uita așa. Pleacă moșul și la ceilalți copii din oraș. Pa! A văzut că e de A plecat moșul. A plecat moșul, au să duce și la ceilalți copii. Hai, acum Hai să căutăm.